Domnul Mitrea, jucați la rupere în candidatura pentru președinția PSD, v-ați asumat o luptă, o purtați cu pieptul înainte, ieșiți peste tot, îl combateți pe Mircea Joan și întrebarea din emisiunea asta și la care aș vrea să răspundeți telespectatorii noștri la 13 numărul de SMS este dacă rezistă Joan asaltului din PSD, pentru că în afară de dumneavoastră mai sunt și alți candidați la șefia PSD, parcă mai mulți decât niciodată. Și prima întrebare este dacă, inspirat fiind de succesul de ieri al domnului Viorel Hrebenciuc, prietenul dumneavoastră cu ghilimele, la șefia grupului parlamentar din Camera Deputaților, ați fost atins și dumneavoastră de flacăra violet. Nu. Asta cu flacăra violetă a lui Viorel Hrebenciuc nu putem să o amestecăm cu viața mea personală, nu. Nu, dar văd că la cravată măcar... Nu, cravată mi alege soția și, cum spunea, nu mai știu cine la televizor, că e la modă violetul, sau mă văd că și noastră aveți până la urmă aici o grămadă de... Noi avem de 3 ani de zile, asta e, cred că și cravata mea sunt sigur că e cumpărată dinainte de ideea ridicolă cu flacăra violetă a lui Hrebenciuc. De ce spuneți că e idee ridicolă? E ridicol. În primul rând, chestia asta nu există și au venit, am văzut și la noastră, câțiva specialiști să spună că nu există asemenea tipuri de abordare. Doi, eu nu cred, am dreptul să nu cred în asemenea fenomene. Am studii tehnice, și eu îmi permit. Nu cred. Ascult, în discuții private pot accepta că oamenii au anumite păreri, e normal să aibă, să creadă în ce vor ei, dar să vii public să spui a pierdut Mircea Joana din cauza că flacăra violet nu era favorabilă lui în ziua de joi sau nu știu când, e deja dincolo de ridicol. Domnul Mitrea, ca om aplicați pe lucrurile concrete. Vreau să vă întreb, cum caracterizați faptul, e o stare de fapt până la urmă, că faimosul domn Aliodor Manolea, nu știu, bioenergetician, paraenergetician, ceva de tipul ăsta, a lucrat în 2007 la campanie pentru domnul Mircea Joană și după aia a fost cooptat în staful lui Traian Băsescu în 2009. Până la urmă, stați-mi, ne-am bătut în magi, în... de ăștia care cred în magi. Eu am văzut o fotografie, sau o imagine la noastră la televizor și era în spatele meu acest domn la Vrancea. Da. L-am sunat imediat pe Marian Oprișan și l-am întrebat cine era, cum a ajuns acolo, ce nu știu. Era din echipa care umbla cu Mircea Joană, au venit mai mulți atunci, ce nu ni l-a prezentat nimeni, stătea și la 2 ani după a umblat cu Traian Băsescu în toate întrunirile publice ale domniei sale. Da, nu știu, și nu vreau să comentez. Deci nu vă luați niciun mag de ăsta în lupta pentru președinția PSD, nu? Nu iau în general magi. Nu cred în această chestie. Sunt ingineri, sunt de formație tehnică, îi las pe cei care au studiat asemenea chestiuni să creadă în ele, eu nu. Da, credeți că Viorel Hrebenciuc chiar crede în chestiile astea sau a găsit un motiv foarte isteț pentru a justifica pierderea unor alegeri? În primul rând, motivul ar fi fost neisteț, pentru că l-a transformat, l-a dus în zona ridicolului. Nu am mai auzit vorbind pe Viorel. Acum nu știu dacă văd pe Hrebenciuc despre această chestiune, dar nu știu dacă el credea sau vorbea de aceste lucruri ca și de o chestie diversă. L-am mai auzit discutând de-a lungul timpului. Deci o preocupare în domeniu avea. La capitolul Hrebenciuc, că sunt unul dintre cei care vă urmăresc și blogul și postările de pe Facebook. Multe lume mă întreba dacă dumneavoastră scrieți pe Facebook sau vă scrie cineva. După când țin aminte de vreo câteva ori ne-am conversat. Așa mi-aduc și eu aminte, da. Deci au fost și câteva chestii intime, care erau doar între noi doi. Deci era greu să le scrie altcineva. Bun. Și, costă timp, e adevărat, dar interesant. Da. Costă timp, însă interesant. Sunteți mult mai activ pe Facebook decât mine. Sunt mult mai activ. Una dintre constantele postărilor noastre, atât pe Facebook cât și pe blog, sunt acuzațiile la adresa hrebenciucilor, cum i-ați numit. Și vreau să vă întreb până la urmă, sunteți doi vechi combatanți în PSD, doi oameni care ați fost în conducerea PSD și în același timp, și până la urmă de la ce v-ați luat, domnul Mitrea? Nu am luat de la nimic, asta este o chestiune care la un moment dat l-am mirat și pe el când am început să-i reproșez public niște lucruri, pentru că noi n-am apucat să ne certăm, că n-am avut nimic de împărțit. Am avut puncte de vedere, personal mă refer, n-am avut nimic de împărțit, am avut puncte de vedere foarte diferite, dacă îmi permiteți accentuarea, referitor la ceea ce înseamnă politica partidului și după aceea la modul în care el a încercat și a reușit pentru o perioadă de timp să-și impună agenda personală împotriva agendei publice a partidului, sau agendei politice a partidului. Domnul Mitrea, de când sunteți noastră în PSD, este prima dată când un lider al PSD și impune agenda personală împotriva agendei publice? Nu. Nu s-a mai întâmplat. Însă nu la nivelul nu v-am văzut niciodată atât de vehement în alte ocazii. Sunt două chestiuni. Unu, a fost o vreme în care și eu îmi țineam gura închisă, conform principiului că cine tace e mai fericit. După aceea mi-am dat seama că în politică
mai des mi-a părut rău că n-am vorbit decât că am vorbit. Mi s-a întâmplat și să-mi pare rău că am și vorbit. ați avut așa un moment de iluminare și v-ați hotărât gata din clipa asta? Nu te iluminezi într-o dată, ci schimbi stilul de lucru și de viață și de a face politică în timp. Dacă vă uitați pe ultimii ani, cam de vreo 4-5 ani am început să-mi schimb stilul și să nu mai încerc să acopăr cu cuvinte rotunde niște răspunsuri pe care mi-e teamă să le dau. În interiorul partidului nu sunteți de 4-5 ani, domnul Mitra, sunteți mult mai recent. Vehement în interiorul partidului sunt de vreo 2 ani și de 1 an și ceva am fost și public. De vreo 2 ani, incluzând și campania electorală din 2007, pe care domnul Viorel Hrebenciuc vă acuză că a strântit-o deliberat, sau după alegerile din 2007? În 2007, campania a fost condusă, dacă mi-aduc bine aminte, de către Liviu Dragnea și n-a trântit-o, s-a chinuit să facă tot ceea ce a putut și a dus partidul la 23 de puncte, plecând de pe la 18, ceea ce a fost un rezultat rezonabil, chiar dacă el a fost destul de criticat în momentul respectiv, deci nu m-am ocupat eu de campania. Eu am condus campanie din 2008 și numai că le-am trântit niciuna, le-am câștigat pe amândouă. Păi dar sunt faimoasele acuzații potrivit cărora ați închis sediul partidului ca să nu participați la numărătoarea paralelă și așa v-au șminărit pe deliște. L-am auzit pe Viorel. El nici măcar nu știe că sediul de campanie pe care l-am avut eu nu era în sediul partidului. Deci probabil că dacă s-a dus noaptea în sediul partidului, o fi găsit închis. Sediul de campanie în care am condus eu cele 2 campanii au fost în afara partidului amândouă. Au fost vii și la locale și la parlamentare până dimineața, ba mai mult. Vă țineți aminte că la un moment dat, datorită legii acestea stupide, ca să-i spun cu eleganță, în care de pe locul 3 ești deputat și ăla de pe locul 1 rămâne acasă. Dar se respectă proporțional voința electoratului. Există listele, e mai simplu pe liste și mai corect. Dacă tot vrem să fim proporționali, rămânem pe listă. Dacă vreți să facem voturi nominal, îl facem până la capăt. Nu se poate un om care a câștigat, a luat cele mai multe voturi la el în circumscripție să stea acasă și am văzut un deputat, cred că era cu 30 și ceva de voturi ales. Deci, mai mult spuneam... Bine a făcut. Când a anunțat PDL-ul atunci că au câștigat cu 2 mandate în plus față de noi pe această lege, eu am intervenit și am spus nu 2-3. Pentru că numărătoarea mea paralelă a fost totdeauna mai bună decât a celorlalți. Și știam că ăsta este rezultatul final. Numărătoarea paralelă a PSD-ului că a fost iar mai proastă decât a PDL-ului? Că am văzut, acum la ultimele alegeri, că am văzut niște imagini. Când îl suna domnul Videanu pe domnul Hrebenciuc și lua punea Viorică, îți spune eu rezultatele și... Cred că a fost mai înceată, nu mai proastă. Deci a fost mai puțină lume decât foloseam de obicei.